Salutare, dragi prieteni! Nu mai vreau să mai discut foarte mult subiecte interne pentru că mi-este scârbă de ceea ce face Nicușor Dan în ultimul timp. Știți faza cu plecatul, poimine merge să se întâlnească cu Donald Krasnov Trump și să legitimeze ceea ce a făcut J.D. Vance, vicepreședintele american, la München anul trecut, nu? Când a urecheat România și a vorbit atât de urât și încearcă în acest timp Statele Unite ale Americii să distrugă coeziunea în cadrul Uniunii Europene, iar Nicușor Dan pune botul la de-astea, uitând că banii nu ne vin nouă din Statele Unite ale Americii, ne vin din Uniunea Europeană, din Germania, din Franța, din celelalte țări. Dincolo de acest lucru, astăzi a apărut Nicușor Dan, împăciuitor, spunând că ar vrea ca cei din coaliție să nu se mai certe, să nu se mai bălăcărească public, uitând din nou să spună că cei care provoacă și bagă bățul prin gard sunt PSD-știi și mai ales Grindeanu, care l-ați văzut și ieri ce postare a făcut. Grindeanu care, iată, au reușit să obțină din partea lui Bolojan o grămadă de concesii privind reformele. De fapt, reforma cabinetului Bolojan este șuntată la maxim. Așa că eu nu mai cred într-o vindecare economică a României și continuu să spun, chit că multă lume o să mă critique și o să zică cum pot să spun așa ceva, că pe noi numai geancul ne mai salvează. Faptul că am ajunge în geanc la un moment dat, când PSD-ul va prelua guvernarea cu AUR probabil, ne-ar salva pentru că nu vom mai fi împrumutați. Iar în momentul în care nu mai hrănim tot acest cancer al bugetărimii și al pensionarilor special, și acum nu mă refer la orice bugetar, ci mă refer la bugetarii ăștia de lux și mai ales la cei din magistratură, cei din armată, cei din poliție, și că e pensionat la 48 de ani, deci când nu vor mai fi bani de împrumutat, atunci o să se facă și reformă și în administrație, bineînțeles, pentru că altfel o să vedeți că tot o să o scăldăm așa, va crește datoria din ce în ce mai mult, la dobânzi din ce în ce mai mari și eu cred că cel mai bine ar fi să nu ne mai dea bani împrumut. Asta e părerea mea. Știu că multă lume nu e de acord. Dar să trecem la subiectele noastre. Un avion MiG-29 ucrainean a efectuat atacuri aeriene asupra pozițiilor operatorilor de drone rusești din Huliaipole. Rusia a efectuat un atac nocturn cu rachete și drone folosind bombardiere Tu-95MS. În timpul ăsta, Donald Trump ne spune că Ucraina, sigur că ar trebui să se așeze la masa negocierilor alături de Rusia. Donald Trump, de când a venit la Casa Albă, aceeași retorică în favoarea Rusiei, același bullshit, deci nu mai intrăm în detalii de genul ăsta. Centrul 1 al forțelor sistemelor fără pilot din Ucraina a anunțat că a distrus peste noapte un sistem rusesc de apărare aeriană S-300 în apropiere de Mariupol. De asemenea, veste foarte bună, dronele ucrainene au atacat cu succes rafinăria de petrol Ilski din Rusia. Statul major general ucrainean spune că forțele de apărare ucrainene au distrus un elicopter naval rusesc Ka-27. Iată ceea ce vă spuneam, MiG-ul pilotat de către ucraineni, reușind să lovească această clădire, centru de comandă, spun ucrainenii că era un centru de comandă rusesc, de unde rușii lansau drone din regiunea Huliaipole. Da? Mergem mai departe cu o veste proastă. Rusia a efectuat un atac nocturn cu rachete și drone folosind bombardierele Tu-95MS, care lansau rachete de croazieră KH-101 și drone Shahed. La Nipru, un incendiu a avariat o clădire administrativă și o mașină. La Odessa, infrastructura și clădirile civile au fost avariate, iar o clădire rezidențială a luat foc, rănind 2 persoane. Ia să vedem. Aici vedem harta cu atacurile rusești împotriva Ucrainei de azi noapte. Iar mai departe, vedeți o imagine cu ceea ce se întâmplă în Ucraina, asta în timp ce Donald Trump spune ucrainenilor să se așeze la masa negocierilor.
cu acești criminali de război care atacă obiective civile. Centrul întâi al forțelor sistemelor fără pilot din Ucraina, regimentul 14, fostul regiment 14, anunța că a distrus peste noapte un sistem rusesc de apărare aeriană S-300. Vedem în această imagine, în această zonă, S-300-le, care este luat în vizor de către o dronă ucraineană și iată momentul impactului. Ăsta costă între 120 și 150 de milioane de dolari. Deci un obiectiv foarte, foarte costisitor rusesc distrus de către ucraineni. Iată, avem o nouă veste bună. Ucrainenii reușesc din nou să atace cu drone rafinăria de petrol din Ilski. Iată, în această zonă s-aud detonările. Dronele ucrainene au atacat rafinăria de petrol Ilski din regiunea Krasnodar, spun și cei de la Militarnăi, care au niște imagini mult mai sugestive. În noaptea de 16 spre 17 februarie s-a întâmplat acest lucru. Și vedem în această imagine, iată, sunt și niște comentarii, este de la distanță mai mare filmat, se vede cum arde după detonări. Aici avem o imagine și din mai mare apropiere, dar se poate observa mai din apropiere acest lucru. Este o rafinărie care exportă foarte mult petrol și aprovizionează mașinăria rusească de război. Statul major ucrainean spune că forțele ucrainene au distrus un elicopter naval K-27 în Crimea ocupată temporar, soldații ucraineni mai reușind să distrugă și alte lucruri, între care 3 puncte de control ale dronelor inamice rusești, unul dintre ele în Huliaipole. Trecem la ziua 1455 a războiului din Ucraina, mergem pe repede înainte astăzi. Forțele de operațiuni speciale ale Ucrainei au declarat că dronele FP2 au lovit un depozit de rachete tactice Iskander în Pasihne, Crimea ocupată, înregistrând explozii puternice. Un post de pilotaj de la distanță al unității Rubicon a fost distrus în Visoche, regiunea Zaporojie ocupată. Între 9 și 14 februarie, peste 10 situri militare rusești de pe teritoriul ocupat au fost lovite. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 890 de militari, 2 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 4 piese de artilerie, ucrainenii reușind să și doboare 614 drone și 2 rachete de croazieră rusești. Hărțile Deep State, să vedem dacă există modificări ale fronturilor și începem cu zona de sud, așa cum o facem de obicei. În zona Herson, vedem că n-au existat modificări din 14 până în 16, vom prezenta astăzi hărțile. În direcția Zaporojie, observăm în Huliaipole că frontul este stabil, n-au existat modificări ale fronturilor, cu toate că rușii au pierdut destul de mulți militari. Da, iată, vestea proastă este că rușii au reușit, după luni de zile de pierderi și de eforturi foarte, foarte mari, să cucerească întreaga pungă a Pokrov-Smârnogradului. Da? Se poate observa, ieri a avut loc ultimul avans care descoperă practic această pungă de aproximativ 4-5 km pătrați, nu?
nu chiar, cu tot cu partea de sud probabil, 2,86 km pătrați, cu tot cu partea asta la altă se apropie spre vreo 4 km pătrați. Mai la nord, înspre Dobropilea, vedem că frontul este stabil în acest moment. Și dacă mergem și mai la nord, spre Ceasoviar, vedem că frontul de asemenea stabil. Înspre Siversk, Slaviansk, între Siversk și Slaviansk, vedem de asemenea rușii au reușit să cucerească aproximativ 2,8 km pătrați. Eu zic că e un pic mai bine, deci aici e 2,8, în total sunt vreo 18 km pătrați. Deci un avans destul de mare rusesc. La nord observăm că Vovchansk și în Sumăcursk n-au existat modificări ale fronturilor în ultimele 2 zile. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 16 februarie și intrăm direct în hărți, axa nordică Sumă, avem hărțile Harkivului, Donetskului. Nu am timp să vă prezint toate evoluțiile, vă prezint hărțile și vă las link în comentarii fiecare care vrea să vadă cum s-a întâmplat, cum au reușit până la urmă rușii să acopere toată această pătrundere în Pokrov, Smârnograd, poate să o facă. Aici avem centura de fortărețe ucraineană din Donbass, Slaviansku, Kostiantinivka, orașul Kostiantinivka, unde vedem că rușii sunt la port și deja au început luptele. Zonele cu galben sunt zone disputate, deja în acele zone au pătruns rușii. Kostiantinivka, Drujivka, Dobropilea, Pokrovsk, iată, apare și pe harta celor de la Institutul pentru Studiul Războiului acest avans al rușilor în Pokrovsk, Mârnograd, da, și la nord de Rodinske, Dnepropetrovsk și axa sudică Zaporojie și Herson, așa cum vă spuneam, sunt fără probleme, fără modificări ale fronturilor. Cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!